Frumoșii mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea despre bănuți și sănătate pentru luna aprilie. Să vedem ce se arată în aceste arii ale vieții voastre. Începem cu bănuții. Să vedem pentru lei, Rege de cupe. O ofertă poate fi pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi. Poate fi o independență financiară. Sau hai să numim așa o maturizare din punct de vedere financiar. În sfârșit am ajuns la o vârstă în care știu, domneșu, nu știu, uite așa, știu să țin de bani, știu să îi investesc, știu să îi iubesc, să iubesc banii, fără să cad în materialism, da. Mă simt foarte creativ în această perioadă. Poate fi o mare inspirație, o mare creativitate care se naște în lei în această perioadă. Un nou proiect personal poate fi aici, care îți place care îți place foarte tare, mă mănâncă nasul. Ceva care îți place foarte tare și ca și cum acum apuc de acest proiect pentru că îl iubesc. Hai să vedem cu ce vine. 5 de spade. Atenție la invidie, aș spune, sau la luptele tale interioare. Pentru unii dintre voi vorbim despre un proiect. Uite-l. Deci aici e o dorință. Tu ai o dorință din punct de vedere financiar, fie că este un proiect, pentru că tu, nu știu, uite, iubești să faci, habar n-am, să pictezi, ca să dăm un exemplu cel mai banal. Și te apuci acum, să pictezi primul tău tablou. E al tău, iese din tine, e copilul tău, e creația ta. Da? Și aici vorbim despre asta. Acum, faptul că în tine se dă o luptă pentru că, Doamne, nu prea ies bani, Doamne, din ceea ce fac eu sau din ceea ce creez. Ok, poate competiția e mare, poate invidioși sunt mulți care încearcă să-ți bage bețe în roate și să zică o să trăiești tu din vânzarea tablourilor, o să mor de foame. Nu știu, pot fi tot felul de aceste tipuri de băgăceli, nu? Nu băgăceli, nu, cum se zice? De lume de asta care bagă pur și simplu te desumflă, să zicem așa, da? Acum eu aș spune, atâta timp cât tu ai ajuns aici să fii, hai să zicem, să știi bine ce vrei. Pentru că avem o maturizare aici emoțională. Nu mai sunt un copil flu-flu, visez că ai vers pe pereți, că vreau și aia, vreau și aia. Acum eu sunt o persoană matură, adultă, știu ce-mi place, știu ce mi-ar plăcea, știu din ce mi-ar plăcea să-mi câștig pâinea, de exemplu, dacă e un proiect. Nu neapărat să fie un proiect din ăsta așa creativ, cu, vezi, Doamne, pictat, cum am zis, poate să fie pur și simplu, am un proiect pe care vreau să-l pun pe piață, îmi place, iubesc tare mult acel proiect. E ceva ce eu fac, poate, de ce nu, cu mâna mea. Știu să tai lemne, nu știu, uite, îmi fac un depozit de lemne, ca să dau un alt exemplu tâmpit. Și aici poate fi, într-adevăr, pur și simplu frica care ți se inoculează, este invidia celorlalți. Și ori să-ți spună, nu o să stai, mă, cu minte că nu o să faci tu mare brânză. Aici vorba e, nu te lăsa influențat atâta timp cât tu știi sau îți asumi, ok, sunt pregătit, că știu că începutul este greu, nu am cum să pretind să câștig milioane, de exemplu, din prima lună. Cam asta este maturizarea sau maturitatea pe care eu o simt aici pentru unii dintre voi. Nu lăsați hienele, uite aici, ăsta e hienă, da? Lăsați hienele care încearcă să vă împiedice să ajungeți prin vorbe, pentru că spadele sunt vorbe, da? Urmăriți-vă propriul ghid interior, îmi vine să zic. Urmați-vă după propriul vostru ghid interior, pentru că aici există, în tine există
maturitate. Da, eu nu spun că nu este adevărat că nu va fi un început wow, nu va fi un câștig wow aici. Însă, acel mic câștig va fi ca și cum, băi, sunt primii bănuți pe care eu îi fac din ceea ce eu am creat. Și tu vei fi satisfăcut. Da. E ca și cum când faci ceea ce iubești, indiferent de câștiguri, tu vei fi satisfăcut. Lasă gurile rele să latre, tu vezi de treaba ta. Aici nu e vorba despre, ok, îmi las jobul și mă duc și mă apuc de altceva. Nu, poate tu aici ai un job în care ești bine mersi, nu prea ești foarte ok la jobul ăla pentru că, așa cum am zis, există invidie, poate competitiv, jobul și așa mai departe, solicitant, însă ai un hobby, domne. Uite, știu să pictez, domne, nu mai continui cu alte exemple. Știu să pictez și mă apuc, domne, de pictat. Și uite, o să vând primul meu tablou și ce crezi tu? Că, uite, am luat și o, nu știu, hai să dau 10 euro, nu știu, mi-e indiferent. Da? Un nimic. Da, satisfacție. Cineva mi-a recunoscut, domne, o opera de artă. Da. Acele persoane îți apreciază munca. Și chiar dacă sunt mici câștigurile, tu vei fi încântat. Cam asta este ceea ce văd. Pentru alții dintre voi poate fi, atenție, la job, de exemplu, poate fi o revoltă. Nu te lăsa ațățat. Nu te lăsa ațățat sau tras în luptele altora. Tu dacă ai de luptat ceva, luptă pentru ceea ce tu îți dorești în acea firmă. Nici de cum pentru luptele colegilor. Da, aici vorba despre luptă pentru ceea ce tu vrei să obții în acea firmă. Nu pentru ce alții încearcă să te atâțe, să fii tu cel care preia aici vocea liderului, să zicem, pentru că leul este un lider natural, da? Nu intra în această capcană a celor hiene despre care vorbeam, în care să ajungi tu, de exemplu, să te cerți cu șeful, răscolându-te, da? Sau nu știu dacă de la răscoală vreau să zic, da? Răzvrătindu-te împotriva figurii de autoritate doar pentru că ceilalți stau chitic așa și nu vor, dar te atâță pe tine pentru că știe că leu are tupeu. Nu, să nu cazi în această capcană, vine să zic, da? Vezi doar de drepturile tale, doar de treburile tale, lasă-i pe el alții să ducă să-și lupte luptele lor, tu luptele pe ale tale. Hai să vedem sănătatea. Multe cărți, dar hai să le luăm, să vedem ce vor să ne spună. Avem caleașca, 9 de spade și 9 de monede. Pentru unii dintre voi începe să se vadă un avans, depășirea unei perioade depresive, poate să fie pentru unii dintre voi. În sfârșit aici vedem că ești la lumină, în sfârșit te repui pe picioare. Nu știu ce s-a întâmplat. Pentru unii dintre voi poate că într-adevăr a fost o perioadă complicată. Ultimile 6-7 luni din viața voastră, cel puțin, au fost un coșmar. Aici s-a suferit mult, nu s-a odihnit corpul, mintea, s-au întâmplat multe lucruri. Avem cavaler de cupe din punct de vedere emoțional. Deci totul are legătură cu... Wow! Marele preot. Poate unii dintre voi din cauza o căsnicie. O căsnicie pentru unii dintre voi pe care n-ați vrut să o... Sub nicio formă n-ați vrut să o pierdeți. Un partener
da? În care, de ca și cum noi suntem, tot ce s-a întâmplat între noi și m-a afectat din punct de vedere al sănătății, tot aceste ultime 7 luni pe care le-am trăit într-un mod agonic aici, un coșmar, în care am stat în depresie, în care n-am putut să pun ploapă pe ploapă, cum ar veni, să simt și eu că dorm 8 ore, pentru că aici ceva în relația mea nu era ok. Ceva mă neliniștea foarte tare, nu vroiam nici să renunț la această căsnicie sau acest partener, dar nici nu vroiam să accept faptul că nu vine nimic din partea lui. Deci aici a fost un fel de, hai să o numim roată, dacă vrei, luptă între minte, inimă, o perioadă de coșmar pentru unii dintre voi. De aia spun depresie. Nu pot să spun că e vorba despre o problemă fizică din punct de vedere al sănătății, ci pur și simplu aici este lupta pe care ai dus-o timp de cel puțin 7 luni de zile. Și aici vedem cum în această lună pare că se așează apele, pare că te simți mai bine cu tine, pare că înțelegi anumite lucruri. Pare că ai ajuns la concluzia că cu cât mai mult ții la acest partener sau la această căsnicie, cu atât mai mult ca și cum se îndepărtează și parcă începi să dai drumul, parcă nu mai ești atât de agățată de acea persoană. Ești mai independentă din punct de vedere, hai să zicem, trupesc și emoțional. Începi în sfârșit să dormi și tu, poate nu în totalitate cele 8 ore care trebuie dormite pe noapte, însă încet vedem cum se vede luminița de la capătul tunelului într-un fel sau altul. Pentru alții dintre voi care știți că sunteți vitezomani, nu pot să nu zic. Știu că de foarte multe ori ați zis că ne sperii, că nu știu ce. Da, ok, dacă nu vreți să auziți ceea ce eu simt aici să transmit, nu mai ascultați. Vă opriți în momentul ăsta, închideți video și plecați. Da? Atenție din cauza oboselii. Dacă sunteți, nu neapărat că sunteți vitezomani, dar din cauza că nu sunteți odihniți, din cauza că nu știu, ceva vă stresează foarte tare la nivel mental, e posibil pentru unii dintre voi, n-aș spune că este un accident grav, Doamne ferește, însă poate fi din cauza ta sau poate fi din cauza altora, însă tu fiind atât de obosit sau de stresat, îți va fi complicat probabil să eviți acest eveniment. E posibil să se ajungă cumva la instituția numită spital, da? Însă nu, insist, nu văd ceva complicat. Dar aici ca și cum un mare sfat, da, pentru voi. Fiți foarte conștienți de riscul de a nu dormi bine noaptea, pentru că mai ales dacă aveți de făcut în fiecare zi o anume rutină, plecați cu mașina la muncă, nu știu, jumătate de oră de mers, de condus în fiecare zi, dus întors, da? Aici este ca și cum tu trebuie să conștientizezi că așa cum nu, dacă nu reușești să te odihnești, este clar că în orice moment instinctele tale, de exemplu, pot fi nu neapărat că dispar, dar nu vor mai fi la fel de, hai să le numim, active, da? Atenție la acest aspect. Se poate aici, nu știu, ospitalizare scurtă de câteva zile, 2 zile, 3, 4 zile, cel mult o săptămână, nu văd altceva. Dar insist pentru că în general, caleașca este despre
călătorii terestre cu mașina. Ce înseamnă mașină, da? De-aia spun. Aici nu e vorba de avioane, aici nu e vorba despre... Și în general vorbim despre tine, că conduci, că e vorba despre mașina particulară, că e vorba că tu ești șofer, habar n-am, pe tir, nu știu, nu zic, de autobuz. Atenție, odihna este foarte importantă, oprește-te la timp dacă ești camion, dacă ești, cum zice, camionero aici în spaniolă, nu vine acum. În fine, mă înțelegeți, dacă tu ești un conducător de camion, oprește-te la timp la fiecare alea 4 ore care trebuie să le oprești ca să te odihnești, pentru că aici avem riscuri. Da? Asta este ceea ce insist să spun. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.